urcat-o de data asta. Salut! Cum naiba vă vine să faceți prostina? Zici că sunteți copii. Cum să faceți așa prostii? Ce e aici? Circ? Parcă nu aveți toate mințile băgate în cap. Mie mi-este frică să stau între oameni așa ca voi. Parcă sunteți nebuni. Aici în cămin vreau să fim în siguranță și fac totul pentru asta. Dar cu niște hăbăuși ca voi, nu cred că se poate. Dar nu m-am vrut să facem niște poze. Bă, lăsați-mă cu pozele. Dar nu, doamna administrator. Gata, până de seară vreau să vă faceți bagajele și să părăsiți căminul ăsta. Dar nu, doamna administrator. Gata, nicio discuție. De seară să veniți în birou să semnați contractul de încheiere și ați zburat-o de aici. Oh, mă, Inocențiu, mă. De data asta chiar am pus-o. Cred că am exagerat și noi puțin de data asta. Oh, dacă mai e prea târziu. Unde ne ducem? Ha? Unde ne ducem? Să dăm pe străzi? Eu sunt băiat finuț, eu nu rezist să locuiesc pe străzi. Lasă-mă, că ne descurcăm noi cumva, așa cum o facem tot timpul. Dacă mă duc eu să încerc ceva. Doamna administrator, ca să vă fac să vă treacă supărarea, v-am adus niște flori. Ieși afară. V-am spus vreodată ce fermecătoare sunteți? Ieși afară. Picabu! Ce faceți? Mai sunteți supărată? Ieși afară! Ieșiți afară! Vă prezint Carla. Ieșiți afară! Mamă, ce mișto a fost perioada asta când am stat în cămin. Mai ții minte când am fumat prima dată împreună în cămin? Ha, mă, ce seară epică a fost! Epică! Da, mă, am petrecut cele mai frumoase clipe. Și mă bucur că a fost alături de tine, frate. Oh, mă, Inocențiu, dar nu se poate termina așa. Nu știu ce facem acum, dar mai avem câteva minute și trebuie să mergem la ea să semnăm plecarea. Hai că mergem și vedem ce se întâmplă. Doamne, dacă ești acolo sus și ne îndrăgești, dă-ne un miracol. Domnilor studenți, este și domnul decan aici de față și a fost și el informat de ceea ce se întâmplă. Acolo pe birou aveți terminarea urgentă a contractului de ședere aici. Vă rog să-l semnați și apoi drumurile noastre să se despartă. Orlando, hai acum. 2, 3 și... Ajungem pe străzi! Eu nu vreau să sun de la pentru mâncare! Gata, terminați cu boceala. Nu ne impresionați. Hai să terminăm odată treaba asta, că imediat începe insula iubirii. Fiți bărbați, mă, ce naiba. Oh, mă, Inocențiu, dar nu a funcționat. Asta e. Bă, toată lumea să tacă din gură. Și ridicați mâinile sus. Acum! Nu! Bă, ce crezi că faci aici, domnule? Băi, moșule, vrei un plumb în gât? Zi-mă, vrei un plumb în gât? Te crezi șmecher? Taci în pula mea până nu te fac Schweitzer. Bă, fii bărbat, mă, ce naiba. Pac! Te rugăm frumos. În momentul ăsta vă goliți buzunar. Nu, vă rog, nu! Bă, muiere, pe tine te pușc prima de mai comentezi. Nu, vă rog, nu! Luați tot, dar nu! Pe te rog, nu ți-am făcut niciunul nimic. Bă, handicapaților, o să vă fur tot, mă, banii, hainele și șepcile. Da, foarte mulți bani, cred că avem noi studenții. Băi, șmecher! Nu, Nenea, nu! Hai, gata, repede toți banii acum! Nu! Băi, acum, mă! Bă, nu auziți? Bă, Orlando, hai să sărim pe el. Ești nebun? Nu știu dacă ai fost atent până acum, dar are pistol în pula mea. Dar hai că suntem doi și putem să-l facem, bă. Dar ce-s prost? Eu nu fac nimic. Și așa nu am niciun ban în buzunar. Băi, ascultă-mă aici. Dacă îl ataci împreună cu mine, îți dau ceea ce-ți dorești tu cel mai mult pe lumea asta. De ce? Vai, nu pot să cred! Sunteți eroii mei! Vă rog, puteți să stați în căminul ăsta cât doriți voi. Știu că eu vreau să am pe lângă mine doar oameni cu minți. Dar uite că dacă vine lupul la oi, ai nevoie de un alt lup ca să prinzi un lup. Așa că, dragii mei, vă rog frumos să stați aici în cămin. Fiți lupii mei! Auzi, Inocențiu. Bine, fie. Dar numai cu o condiție. Orice! Vrem să nu mai plătim chirie timp de 6 luni. S-a făcut! Și o ladă de bere. Băi, Inocențiu, băi, nu vine să crezi ce noroc am avut, băi! Vezi că Dumnezeu e acolo sus și când avem nevoie ne ajută? Bă, dacă nu era hoțul ăla, dacă nu era hoțul ăla, nu reușeam niciodată să rămânem aici în cămin. Și să stăm gratis. Și să mai primim și o ladă de bere de la Bina.
Bă, Inocențiu, bă, nu vine să cred, mă, ce noroc am avut, băi! Bă, hai de pula mea, bă, intră hoțul aici, bă! Bă! Inocențiu, bă! Bă, tu m-auzi? Stai, mă, chill, mă. Mă, că e Lucky, măi. Hă? Băi, ești prost? Ăsta a fost de fapt planul tău? Dar crezi că eu las să pățim noi ceva, mă? Tu nu mă cunoști încă. Bă! Vai de pula mea! Lupii mei. Bă, ești genial, mă! Gata, hai. Bă, dar de unde ești tu că o să funcționeze? Păi nu mai știi ce a zis în birou? Că îi place să fie în siguranță și să fie apărată. Scuze că nu ți-a zis nimic, dar trebuia să ai o reacție adevărată și să nu te dai de gol în fața minei. Bă, dar ce tare ai lovit, bă! Bă, da, sunt curios. Ce ai șoptit la ureche de aprins curaj? Bă, dacă îl ataci cu mine, te mai las o noapte cu sora mea. Bă, băieți, haideți să ciocnim. Noroc!